Bună ziua, m-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Alex și astăzi este o zi foarte călduroasă. Soarele cu noi, căldura e cu noi. Este vreo 20 de grade afară, da? Și acolo sunt pisorii noștri. Ia uitați. Nu știu dacă se vede, stați puțin să fac ecran mai mare acolo. Chiar acolo. Chiar acolo. Așa. Și am revenit. Da. Și astăzi vreau să vă spun că mi-am găsit și o pisică, este la o fată. Și sunt foarte, foarte fericit. Deci sunt foarte. Mănânc din această gutuie. Ce este capacul meu. Când eram mic ziceam că ăsta e volan, nu știu că. Da. Când eram mai mic. Așa acum. Și acum sunt mic. Stați puțin. Vă rog frumos, pun și-o pe pauză, o leacă să beau și o apă. Am revenit. Da. Și asta vreau să vă spun, că mi-am găsit și o pistoiul. Și vreau să vă spun că voi, decât George Antonio mi-a scris o provocare, dar o să fac să mănânc 2 ardeiuți. Dar, na, o să faci, bye. Da. Și cam asta a fost, eu am fost Alex, ne vedem data viitoare, dați like, subscribe și abonați-vă la canalul meu. Pa, pa!